Salutare hudinașilor și bine v-am găsit la un nou episod în care o să-i facem o farsă profei de mate. Așa că, până să vedeți ceea ce am pregătit doamnei profesoare, să nu uitați să rupeți cu toții butonașul de subscribe, să apăsați și pe clopoțel acolo să primiți toate notificările și, foarte important, să rupeți butonașul de like în această clipă. Deci apăsați cu toții pe like chiar acum! Și haideți să vedem ce farsă i-am pregătită profei de mate. Mama mia, mama mia. Oi, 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 bad hair day. Adică, practic, o să fie cam supărată când o să vadă ce o să-i fac eu la păr. Deci o să aibă o zi nașpa. Hai să vedem ce scrie aici. Doamna profesoară este obsedată de părul ei și trebuie să o lovim acolo unde o doare cel mai tare și trebuie să îi adăugăm ceva în șamponul ei pentru a-i strica părul. O să fie distractiv, sincer, hudinașilor, așa că, mamă, mamă, ce o să mă distrez eu? Ia uitați-o pe doamna profesoară, cum intră ea aici la băiță și dă drumul la apă, dar o să aibă o surpriză. O să aibă cu siguranță o surpriză. Singura mea problemă este că nu știu unde găsesc ceea ce trebuie să-i pun în șampon. Dar o să cercetez toată zona. Așa că o să încep aici cu partea de jos. Uop, sărim peste. Doamne, să nu vină doamna profesoară. N-o văd pe aici. Deschid asta. Nice. Bun, închidem ușița. Și hai să ne uităm dacă găsim pe aici ceva chestii interesante. TV-ul. Deci trebuie să fie ceva foarte... foarte dăunător, ca să zic așa, să-i pun în șampon. Aici avem foarfeca și fierăstrău, ciocanul. Deci va trebui să cercetez neapărat toată zona. Aici e o cheiță verde și ceva reviste sau nu știu ce-s alea. Bun, radioul. Oh, o steluță. Stai să o iau pe asta. Stai să iau pe asta, că am nevoie de steluțe. O plăcințică. Au, s-a pus la citit, bă. Trebuie să am grijă să mă uit și la ea pe unde este doamna profesoară, că dacă nu, s-ar putea să iasă nașpa. Așa, acolo este o cutie de bomboane. Bun, și hai să verificăm acum și bucătăria. Au, merge să deschid și frigiderul. Îl las deschis. Doamne, ajută numai să nu vină. Ketchup, nu cred că o să fie ceva ok cu ketchup-ul. Asta nu știu ce este. Cred că e ceva vin, după cum arată sticla. Sare, nea. Nu prea ajută la nimic. Trebuie să-i fac ceva foarte tare. Ia să vedem, aici este gol. Oh, cheița albastră. De asta nu știam de cheița asta. Asta e un sos. Da. Sosul nu, mă, că sosul se poate spăla. Trebuie să-i fac ceva să-i rămână pentru o perioadă de timp. Hai să deschid și dulăpioarele astea. Nea, nimic nici aici. Bun. Și prin partea asta la altă n-am verificat. Aici ce naiba era? Aici era încă o cămăruță. Ce să-i pun eu, bă? Ce să-i pun eu în șampon? Asta e întrebarea mea. Biliardul aici. Păcăneaua. Încă o păcănea. Patul. Ce chestia asta? Degeaba, că asta nu pot să o bag în șampon, gen. Astea nu merg deschise. Astea poate? Da. Astea merg deschise, bă. Dar sunt goale. Deci doamna profesoară are toate dulapurile goale aproape. What? Ce naiba, mă, zici că nici nu stă aici? Aolo, zici că e frumoasă. Hai că ești frumoasă, doamna profesoară, dacă e. A, uite aici încă o steluță. Adaug toate steluțele astea, le țin la colecție. Bun. Oare pot să deschid și cuferele astea? Nu mă lasă, nu? Nu mă lasă, bă. Deci am văzut tot etajul de jos. Aolo, no, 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 no. Mamă, trebuie să scap de ea. Au, nu, au deschis ușa, bă.
Am încercat să închid ușa în față și ghișce. Au deschis ușa, doamna profesoară. Ai, credeam că o să se blocheze în ușă. N-am reușit să o fentez, dar mai încerc. Hai să mai dăm încă o tură. Bun, deci am verificat toată partea de jos. Acum trebuie să mă duc să verific partea de sus. Așa că, întâi și întâi, trebuie să plece doamna profesoară de acolo de sus. Și apoi trebuie să mă duc eu să verific toate nebuniile. Ia uite-o cum se duce ea din nou la cadă. Haide, pregătește-ți acolo apa, pentru că o să ai o surpriză. Vai, ai, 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 ai. Cu siguranță nu o să te aștepți la surpriza asta din partea mea. Dar o să vină, o să vină surpriza. Stai liniștită, doamna profesoară. Ok, bun, acum hai să intru prin altă parte. Țac pe aici. Și trebuie să aștept să coboare. Pe unde o să coboare acum? Asta e întrebarea mea. Ia să vedem noi pe unde coboară. E tot la etaj. Ia să văd dacă pot eu să sun la sonerie. De afară, să vină ea jos. Aolo, o zis că iară este soneria stupidă. Am mai sunat încă o dată. Oare vine? Cred că e jos acum, nu? Da, bă, uite, e jos acum. Hai să văd dacă se duce la ușă și dacă reușesc să ajung sus. Oh, e aici, bă. Vine către mine. Mă duc iară să mai sun o dată. Mă duc să mai sun o dată că nu mai venit la ușă nemernica. Hai la ușă, doamna profesoară. Unde te duci? Acum, acum vine la ușă. Sac. Op. Așa, acum e la ușă. E cu spatele, m-a văzut. M-a văzut, trebuie să fug. Fugi, Houdini, fugi că vine doamna profesoară. Mă bag aici repede. Am închis ușa, bun. Și acum a venit momentul să cercetăm. Băi, uite, ia să iau asta de lipici. Aș putea să-i bag lipici în freză, în șampon. Iau și sucul ăsta repede. Oh, e pe jos momentan. Hai să mai caut chestii. Poate merge să-i pun și lipiciul ăsta. Sunt curios dacă merge. Așa, bun, aici era pisoiul. Nu mai este că l-am salvat pe pisoi. L-am salvat pe pisoi. Și trebuie să caut și baia, să găsesc și baia, că n-am găsit nici baia încă. Ha, încă un suculeț. Bagă-l și pe ăsta, Houdini. Forță. Au, și o steluță aici. Stai cu eu și pe asta. Ăla nu merge să le schimb, nu merge din păcate. Nu merge din păcate. Aici este o lanternă doar. Ceva chestii? Nu văd. Astea nu merg deschise. Și am ajuns, ia să vedem, în următoarea cămăruță. Mai văd încă un suculeț. Îl iau și pe ăsta. Țac, țac. Deschid dulăpiorul. Unde ne va fi baia, bă? Trebuie să fie aici la etaj, cu siguranță. E pe afară. Doamna profesoară, am cheița asta, dar nu mă ajută cu nimic. Asta nu merge deschis, nu merge deschis. Asta nu-i nimic în el. Au, am ajuns la baie. Ia uite, bă, mă văd și pe mine. Salutare, hudinașilor. Salut, salut. Forță. Și aici ar trebui să fie oare? Dar nu asta e cada, bă. Asta nici nu merge să o deschid. Nu e asta cada. Nu e la etaj, oare cada? Ai, mă, trebuie să fie pe aici. Asta se iau și doza asta. Nice. Pe aici trebuie să fie cada, cred. Sper că nu vine nebuna. Aici este sala cu rochia. Da. Dar acum nu mai apare nicio roche. Se pare că și-a aruncat toate rochie. Ba, da, uite aici. Are o roche de noapte sau ceva. Hai să deschid și astea, să mă uit repede. E pe sus, cred. Mamă! Asta-i, bă, asta-i cada! Asta-i cada, asta-i cada! Asta-i baia! Ia să văd, îi punem niște lipici, nice.
Mai poți să-mi pun ceva? Punem așa. Și băgăm și niște de asta. Și mă tir acum. Oh, m-a văzut. M-a văzut, doamna profesoară. E în spatele meu. Deci e în spatele meu, hudinașilor. Dacă nu scap, rip. Rip dacă nu scap. Mamă, e chiar în spatele meu, mă vede. Aoleu, că m-am blocat. Nu, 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 nu. Please, nu. Am deschis ușițele și m-am tirat. Nu mai mă prinde acum. Ta la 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 la. Am reușit să scap. Băi, deci am pus acum, i-am pus lipici și am mai pus ceva, dar n-am apucat să văd ce chestia aia. Mamă, hai că văd ce... Acum sunt curios ce se întâmplă. Chiar sunt curios. Merge la băiță. I-am deschis toate ușile de la dulap. Oh, ia uite-o pe doamna profesoară. Bagă-te la cadă, bagă-te acolo la băiță. Băi, asta face baie îmbrăcată? Face baie în costum de baie, what? Se spală ea acolo, frumușel așa, dar când își pune în cap ceea ce crede ea că e șampon, are o surpriză. Ce dai, mamă? Ia uite de ce păr are! Mama mea, i-am stricat părul, hudinașilor. Deci era foarte supărată doamna profesoară, pentru că simțea că are lipici în păr și nu înțelegea de ce. Și ați văzut cum i-a rămas părul? Frumos, băi, frumos. Am reușit să-i facem farța, a fost de succes, așa că dacă v-a plăcut episodul, hudinașilor, să nu uitați să rupeți cu toți acolo butonul de like și de subscribe. De asemenea, să nu uitați și de un follow pe Instagram, hudini.insta. Iar primul link din descriere este către canalul meu secundar. Să rupeți și acolo butonul de subscribe și noi ne reauzim ca de fiecare dată pe următorul episod. Pa, pa!